Bun de salutare tuturor, eu sunt Warzier. Acesta este un nou episod din seria noastră de 1 vs 1. Astăzi ne jucăm tot pe același server, doar că pe alt mod, adică MCSG. E cu un fel de Bad Lion, dar asta nu e un fel de Bad Lion, fiindcă de ca... Da. Your computer. Serios? Ok, bun. Nu te vreau în viață. Și asta, pa. Bun. Așa. Haideți să-i dăm iară. Bun. Astăzi va apărea un episod de MCSG. De MCSG, doamne. De aia, mă, de competitiv, CSGO. Alea. GG, dai. Sniper. Sniper. Hai, bine. Hai, vină cu aici. Vezi să nu dai pe lume. Deci, bă, tu crezi că mă fraierești sau ce? Am câștigat. Please. Bun. Unde e, da? 1. Nu, bine. 1, 2. Mereu am la pe mapa asta, nu. Ce faci, frate, intri în focul tău? Doamne, cum dă? What the fuck? Mamă! Unde de ala? Ia. Oh, no. Ok? Am venit? Toată bine, toată frumos? Ok. Bun. Haide, 3, 8, 9, 5. Doamne, tu cu ce mai fac, mă? Păi... Păi, bunule, îmi pui tu mie foc, mă? De când? De când? Ia uite, m-am putut. Deja. Aici e un archer. Cineva? Archer. Plus. Nu. Hai să vedem la archer. Una. Nu. Sunt praf cu apă, e clar. Ia vină mă încoa. Da, m-am putut. Dar nu. Aici avem. De-aia. Ia uite și pe ăsta. Mamă, cum dă prostul ăsta? Deci. One hit pe... Haideți să vedeți toate modurile. Da, modurile. Nu știu, sunt obosit. One hit PvP. După ne băgăm la clasic, gata, că m-am plictisit de asta. Ok, câte minute mai e? Nu vrea nimeni, ok, hai încă 4 minute la clasic. Bun.
Ăsta, clasic duel. Așa. Fix cu Flappy fac. Mama, cum? Bine că n-a intrat în foc. Mamă, da, cum dau ăștia, fratele meu. Iau și pasa. Ok, nu vrei. Uite, frate, nu se pune focul pe lemn. Cum? Uitați-l, frate, cum dă! Deja mi s-a luat. Ia vină, mă, toți. Vină. Vină, mă. Bunule. Bunule, ia vină. Doamne, Doamne. Haide, mă. Morțule. Vină încoa. Uitați-l, frate. Tu chiar vrei să intru eu în foc? Aștele, mătii. Ultimul meci, gata. M-am supărat. Facem un meci până îl câștigăm. Doamne, ce... La... Doamne! Nu... Doamne, cât alag. Vino încoa, mă. Rahat cu ochii. Vino, hai. Vino, hai. Tu îmi prinzi tu niște... Da, intră, frate. Bun. Scuzați asta. Imediat. Să bag? Da, stai. Și să-mi bag aici telefonul. Și să-mi bag aici telefonul. Deci cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe. Nu e Alex, pa!